Salutare lumii, eu sunt Magic Weapon ca întotdeauna și astăzi vin cu un nou episod din Titanii. Din păcate, fără vă rău, pentru că n-am avut cu cine să filmez în momentul de față. În caz că nu aveți timp să urmăriți tot videoclipul, vreau să vă cer ajutorul puțin. Vedeți și voi, uitați-vă măcar la cum arată casa mea și lăsați în comentarii o sugestie pentru ce aș mai putea să fac. Pentru că am rămas fără inspirație și am nevoie de ajutorul vostru să îmi spuneți cam ce aș mai putea să fac. Cam atât pentru început. Vă invit să urmăriți videoul în continuare și vizionare plăcută, baftă! Salutare lume, eu sunt Magic Weapon ca întotdeauna și astăzi vin cu un nou episod din The Sky Titans și haideți să vă mai arăt ce am mai făcut în acest minunat episod, să spun așa. Să împingem ăsta că nu mai e nevoie de el. Așa. Bun. Practic am mai lucrat la căsuța mea care încă arată ciudat. Trebuie să fac ceva în privința asta. De la un watchtower m-am decis să fac o casă suspendată. Adică dintr-un turn m-am decis să fac casă suspendată. Și haideți să intrăm să vă arăt exact ce am făcut. Îmi cer scuze din nou că sunt forever alone, dar nu găsesc pe nimeni on acum decât Feverilă. Da, Feverilă. Și aș putea vorbi cu Feverilă, dar Mielene acum să-l sun. Deci poate din episodul următor o să fac un episod cu el. Facecam-ul văd că topică. Aici sunt chesturile, mâncarea, itemele mai valoroase, așa că decât arcul ăsta e genial, frate, e genial. Și facecam-ul, dacă n-ar mai pica, ar fi foarte genial și el. Te rog frumos, tu nu mai pici, tu practic rămâi așa cum ești, nu mai pica, să te ia dracu de facecam prost. Așa, aici avem tot ce e legat de piatră, iteme, diverse iteme și mă rog, aici era... Fai de cap, puteți vedea și voi ce webcam exemplar am și eu. Aici erau toate lemnele, doar că s-au terminat. Aici ce-am mai cules din Nether, flori și cărbune, coal. Iar aici chestul cu rahaturi. Pur și simplu chestul cu rahaturi. Bun, și haideți să urcăm. Mă enervează când ies de aici, mereu pășesc pe pressure plate-ul ăsta. Trebuie să fac ceva în privința asta. Am pus aici două picturi că prea urât arăta și aici cred că am o idee cum să... Sau nu știu, nu știu. Mă mai gândesc cum să fac turnul ăsta să arate mai mișto. Pun un alta, punem o torță aici. Aici este hall-ul principal, să spunem. Să vă arăt ce am mai făcut aici. Aici... o vrăjitoare, wow. Aici este un fel de terasă, să spun. Ca să mă uit așa să văd ce se mai întâmplă prin jurul meu. Să mă mai uit la titanul lui Sky, să văd ce mai face. Că doar e vecinul meu, titanul lui Sky. Și aici vreau să pun două portale de Nether foarte mari. Ca să fie totul simetric și frumos. Și mai văd eu ce mai fac pe terasa asta. Hai să o luăm aici, pentru că dacă o luăm prin hall e prea mainstream. Și facecam-ul este cel mai... Ce faci, mă? Doamne, ce am dat-o. Hai, vovo. Aici este bucătăria. Nu prea am schimbat mare lucru din episodul trecut. Aici o să Odita mai cameră cu un pat în ea. Deci ce poate să fie aici? Nimic altceva decât dormitorul. Și acum m-am gândit la o chestie. Ce-ar fi să putem trece prin pictură și să ajungem pe acoperișul casei? Da, și ne aflăm acum pe acoperișul casei și pe hall. Uite un Enderman și n-aș vrea să-l las în viață, sincer, pentru că urăsc Endermenii. Din toată inima mea eu urăsc Endermenii. Uite-l, mă atacă nebunul. L-am spart, mă. Ok. Ia hai să facem noi level 30 repede. Ia hai să dăm în vrăjitoare. Hai, shit, s-a dus sabia.
Asta dă cu poțiuni noi. Mor, mă. Am luat un glass bottle de la ea. Wow. Cât de tare. Hai să mai batem încă una. Poate reușim să facem level 30 și să mai băgăm un incent așa. Ca bonus în episodul acesta. Bă, prietene, bă. Ce faci, mă? Uai, de capul meu, ce urât face Enderman-ul când te uiți la el. Mor, mă. Ha, vrăjitoare spartă. Așa, mor și tu. Repede, mă, mor mai repede. Și facecam-ule. Tu ești o prostie de facecam. Tu ești o prostie. Nu meriți să trăiești, să fii făcută. Cine te-a fabricat a greșit. Facecam retardat. Hai că facem 30 din asta. Este, mă, este și mai încă unul. Așa. Și în curând va trebui să merg la minat din nou, pentru că nu mai am lapis pentru incent. Și de asemenea, dacă mă duc la minat, mai fac și level. Și levelul mă ajută. O să împrumut puțin, da. Și m-am împăcat cu Eddie, băi. M-am împăcat cu Eddie. Eddie nu mai are nimic cu mine, ne-am împăcat și sper că nu ați crezut că o să înceapă Dagger vs. Slayer partea a doua cu oameni. Nu, de fapt Dagger vs. Slayer runda a doua. Măi, eu ce fac aici, mă, vorbesc ca prostul. Dagger vs. Slayer runda a doua, cum sună. Am primit comentarii de genul ăsta și de-aia nu credeți că am venit eu cu așa idei. Ok. Să dea naiba bania de sabie. Că tot o să facem noi ceva din ea. Mergeți aici, diamantelor. Rămâneți cu bine. Pac. Bookshelf. Mai este mult de lucru la casa asta, pentru că eu mi-am ales o casă foarte mare de construit și stau destul de prost cu timpul. Adică dacă apuc să intru să mă joc jumătate de oră, o oră pe zi pe acest server, adică pe Titanii, este foarte bine. Inventiv, foarte inventiv, domnul Eddie, cu craftingurile. Ia uite, ăsta și-a pregătit aici de toate. Ui, 60 de lapis blocuri. Wow, Eddie e bogătan. Nu. Eu nu bag astfel de incenturi. Ia stai. Smite și sharpness 1. Nu pot să bag incent pe așa ceva, bă. Da, nu pot. Trebuie să-mi fac crafting table-ul meu. Ăsta e incenting table-ul meu. Cred că pot să-l... n-am obsidian. Deci trebuie să merg automat la minat. Foarte bine. Bun, deci am revenit, îmi cer scuze. Au intervenit niște treburi. What the heck? Ce dracu? No, ok, e un mic glitch de moment care sigur se va duce dacă... Nu știu ce ar putea avea, mă rog. Așa. Să ne mai curățăm puțin inventarul. Ne eliberăm de toate prostiile pe care le avem în inventar. Uite, astea așa. Sugar. Băi, eu nu prea le am cu... Vai. Eu nu prea le am cu poțiunile și cu astea, așa că o să le vărs aici pe toate. Când am nevoie de ele, știu unde le-am pus, deci... Foarte bine. Diamond Sword aici. Nu fac nu, deci nu pot să bag Bane of Anthropods pe o sabie, deci nu pot așa ceva. Lapisul aici, că nu mai avem nevoie de el pe moment. Mai mult gunpowder. Să vedem ce am mai putea face noi la căsuța aceasta. Vă las și pe voi să îmi dați niște sugestii cu ce aș putea să fac ca să continui. Adică, ce aș putea, uitați, în primul rând în camera asta, o spun eu, o ușă aici, asta liniștiți. Ce aș putea să fac în toată camera asta, pentru că edita mai camera și eu nu știu, sunt în pană de idei. Altceva.
aici pe platforma asta. Imaginați-vă cam cum ar veni un portal așa foarte mare spre Nether. În rest, nu știu ce să mai fac. Mai dați-mi idei și așa. Și voi și aici. Un torțe. Pac. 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 Aștept sugestiile voastre. Și desigur aici în hall ăsta, ce aș mai putea să fac? Bucătăria și ea e destul de... Bă, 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 bă. Bă, băiatule, bă. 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 Ok. Și aici ce aș mai putea vă să fac? Deci nu mai am idei, am rămas în pană de idei. Și știți că vreau să iasă totul cât mai bine, așa că vă cer și vouă ajutorul puțin, pentru că am nevoie, evident am nevoie de ajutor. Am rămas fără idei. Două secunde să văd numai puțin ceva. Ok. Vreau să îmi organizez inventarul pentru ce urmează. Și poate vă întrebați ce urmează. Urmează să mergem la minat episodul următor. Eu consider că să arăți când minezi este foarte important. Pentru că mai sunt și faze de genul, nu știu... Spre exemplu, când găsesc un diamant, eu fac destul de amuzant și, nu știu, poate vă distrează să vedeți asta. Și în al doilea rând, este off-camera, pierd timp minând și cred că ar fi bine pentru mine dacă v-aș arăta cum minez. Am mai avut o serie de survival eu, nu mai știu... Minecraft cu Magic Weapon s-a numit și aceea a fost cea mai mare serie de pe canalul meu până în momentul de față. În afară, bine, să excludem Survival Games-ul, care evident a fost cea mai mare serie și încă este. Și nici nu cred că va fi depășită. Adică totuși, să fim serios, Survival Games-ul, am peste 100 de episoade cu Survival Games la mine pe canal. Deci nu cred că o să fie depășit în vreun fel. Ok, avem nevoie de resurse. Ne trebuie lapis mult mai mult și trebuie să mergem să-l găsim. Vreau să... de fapt am și astea aici, toate astea nu-mi trebuie. Și vreau să-mi iau pâine la mine. Morcovii ăștia îi țin deoparte, vreau pâine. Vreau și o mâncare mai de calitate, bă, băiatule, bă. Adică ce facem, bă? Noi trăim cu morcovi toată viața noastră, suntem iepuri, ce dracu suntem? Ia auzi. Așa. Hai să luăm și niște lemn în caz că vom avea nevoie. 22 de bucăți ar trebui să fie mai mult decât suficient. Pac. Suntem oarecum pregătiți de această expediție. Topor. Hai că o să mai iau eu niște lemne de afară tot pentru expediție. Un diamant. Nu. Îmi trebuie 3 bucăți de lapis. Vreau să văd ce... Vreau să văd cam ce ar pica dacă aș băga incent pe pickaxe, ce bonus aș putea să primesc. Și cred că putem să mergem, nu? Da. Armura e cam spartă. Să ne facem un set nou, da, așa zic și eu. Facem un set nou, lăsăm toată armura pe care o avem aici. Ok. Oricum o să venim cu iron o grămadă. Și să vă arăt un trick, o șmecherie. Luați iron în mână, în caz că nu știați, nu știu dacă toată lumea știe, sunteți mulți care nu cred că știți asta, pentru că și eu am aflat recent. Țineți click dreapta apăsat și mișcați pur și simplu în jurul craftingului. Dar șmecheria nu se termină aici, deci fiți atenți. Avem un chestplate. Dar ideea este să craftăm cât mai repede. Așa că eu voi face așa. Și chestia asta, dacă vă jucați, să spunem, un mod de PvP numit Projectors sau moduri The Walls, de exemplu, The Walls, unde trebuie să craftezi cât mai repede, chestia asta te ajută. Și acum, am creat chestplate și imediat o să pot să creez și casca. Mai departe, așa se craftează pantalonii. Și mai punem încă un set aici pentru papuci. Pac, pac.
Și așa îmi craftez eu armura, nu știu dacă ați mai văzut până acum. În general așa fac. Și în mod normal, dacă m-aș fi mișcat foarte, foarte repede, aș fi terminat de craftat armura cam în 3-4 secunde maxim. What the fuck? Doamne, ce are ăsta aici? Dă capul meu. Edi, tato, Edi, cât ai farmat, mâncați-aș? Efficiency 5, Fortune 1. Edi, tată, mâncați-aș, cât ai farmat, mă, trăițear? Bun, deci Edi este maniac, bă. Edi este oficial maniac. Deci, oricum trebuie să recunosc că are niște iteme foarte, foarte bune acolo. Nu știu ce să spun, îl felicit pentru asta. Nu pot decât să-l felicit. Am Fortune 3, am Breaking 3, nu-i așa? Și mai am un Pickaxe cu Efficiency 4, Fortune 3. Am o idee. O idee. Și putea să combin astea două, nu-i așa? Le combin și fac un Pickaxe perfect, nu? Dar Pickaxe-ul cu Fortune oricum nu o să-l folosesc pentru eficiența lui. Dar mai am încă unul cu Fortune 3 și Efficiency 4. Deci o să-l folosesc? Da, gata, știu ce fac, fraților. Ok, o să unesc un Pickaxe și o să fac unul perfect. O să le unesc pe astea două. Dar cred că o să merg laminat cu ambele. Și când mai are puțin ăsta să se spargă, o să le unesc, că oricum se refac. Se reface durabilitatea lor, se reface. În orice caz. Suntem pregătiți, noi așa avem absolut tot ce ne trebuie, mamă. Deci, astăzi pot să spun că am avut noroc. O să vorbesc eu cu Eddie să-i spun că am luat Pickaxe cu Fortune de la el. Iron nu mai trebuie. Bă, și cred că sunt pregătit, aș putea să fac o lopată nouă. Ca să nu iau una aproape uzată. Și aș putea să mai fac și un topor. Și așa vă pregătiți ca un boss adevărat pentru expediție. Uite, să facem curat în chestul ăsta. Shit. Unim astea și acum avem unele mai puțin mai bune. Și avem loc mai mult în inventar. Ok, să mergem să căutăm o mină super șmecheră. Pac, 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 pac. Să plecăm în est mai departe. Casa lui FPS. Bă, sunt și eu curios, vreau să vă arăt și vouă cam... FPSF s-a mutat, cred. S-ar putea să ne vedem zilele astea. FPSF s-a mutat, nu... Ia stai puțin. A lăsat mina de aici? Dacă a lăsat mina de aici, pur și simplu... deci băieților, sunt mai mult decât fericiți. Mi-am făcut rost de mină ca să minez după diamante off-camera. Acum vreau să caut o mină frumoasă, să ne plimbăm prin tunele, să discutăm despre problemele vieții, să facem o grămadă de... Să comentăm despre o grămadă de chestii. Crafting table n-am avut. Mulțumesc FPSF pentru crafting table-ul dumneavoastră. Wow, câte chestii are ăsta aici. Deci FPSF s-a mutat. Bravo, domnul.
Gata. Ok, o să văd eu și Edi ce facem aici, că ne-am rămas singurii proprietari pe aici. Ok, să mergem în direcția asta, deși cred că sunt prost. Deci eu când vine vorba de pregătiri sunt destul de, cum să spun, foarte strict. Nu vreau să-mi lipsească absolut niciun item în mină, vreau să am absolut tot ce am nevoie. Uite aici, materiale de materiale. Yehu, ce amuzant e. Și acum haideți să plantăm din nou. Pac, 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 pac. Ziceți că sunt o găină în călduri. What the fuck? Pac, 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 pac. Mamă, și era să stric farm-ul puțin, dar nu-i bai. Pac, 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 pac. Ah, credeam că pot să și plantez și să și spargi în același timp. Na, nu prea merge. Ok, plantăm așa, frumos. Vreau să-mi fac o grămadă de pâine, să fiu 100% sigur că nu rămân fără mâncare acolo. Un stac de pâine vreau să am. Și cred că mi-ajunge. Pentru asta avem nevoie de un crafting. Pac. Și trebuie să mergem iarăși la depozit. De ce, mă? Pregătirile vieții. Oh, doamne. Nu uitați în comentarii să lăsați să vă lăsați sugestiile. Ce fail masiv. Na, mere și așa. Na. Așa, și mai avem încă 24 de pâini când ne întoarcem. Bun. Fuf. Bă, știți, cam asta a fost și cu episodul acesta. Ne vedem în următorul episod și o să încerc să fac co-op cu cineva, adică să vorbesc cu cineva în timp ce minez, ca să aduc puțin amuzament la această serie. Noi o să mergem încolo să minăm. Eu am fost Magic Open și dacă v-a plăcut seria, vă reamintesc să dați un like și nu uitați încă o dată sugestiile pentru casa mea, pentru că nu mai am idei, bă, nu mai am idei, bă. Adică, bă, idei eu am o grămadă, mă, dar știți, vreau și pe voi să vă lăsați să vă implicați în casa mea, adică vă vor nu e niciodată în panică de idei, dar zic și eu așa, ca fapt divers, că am nevoie de sfaturi. Hai, salut, băi, și iar am bagul ăla de nu se randează.